Levantul, de Mircea Cărtărescu. Cântul al 11-lea. Deșertarea deșertărilor, au cum pierd pe lume împărățiile ce se credea veșnice că sunt. Tragodie comicească în 5 perdele, alcătuită de Chir Auctore la anul 1988 de la nașterea Domnului în Târgul Bucureștilor. Adaptarea radiofonică și regia artistică Gavril Pinte. Spectacol distins la Gala Uniter, ediția 2004, cu premiul pentru cel mai bun spectacol de teatru radiofonic. Râvnind să fi fost acum sub cergă în odaia străjerilor. La orice pas, armura îi zângăne sinistru. Zang, zang. Pe treptele de piatră ale vechii zidiri se aud alți pași misterioși. Musaka! Bun, ești al nostru! Ești din umbră! Apare un soitar cu o ladă curioasă în spinare. Hai, noroc! Cum așa-mi grăiești tu mie? Un limbut, un dobitoc? Hai, noroc să-mi spună mie! Mie, care a omorât străbunicul meu grămadă de tătari. Păi știi cine-s eu? Vai, Maria ta, mă iartă, dar în bezna asta e greu vreun chip să vezi, chiar dacă e o față luminată, darmite când nicio rază preste chip nu îi se arată. Te-am luat drept o strajă proastă, dar smerit acum, zăresc în a tale trăsăture un ceva neomenesc. Fruntea joasă și încrețită, iată-i semn de istețime. Ochii turburi te arată că n-ai ieșit din prostime, ci boier că ești prea nobil, tot o apă și un pământ chiar cu vodă. Nasul roșu, fălcile umflate-ți sunt. Astea semne că-ți place vinul și că pe sub mese la o spețe cu ortacii tu ai adăstat adese, ca și Macedon odată. Ești desăvârșit în tot. Gura văd că stă căscată, dinții strâmbi sunt puși în bot ca la orice om de seamă. Bine, bine. Așa zicea și mămucă mea sărmană pe când încă mai trăia. Dar ia spune, ce ai în ladă? De mâncare e cumva să ghicesc cârnați? Nu, brânză, nu, plăcinte, nici halva. Numai ostenii, mâncare e ce-i drept, dar pentru duh, mascaradă cu păpușie. Vodă vrea acin văzduh ca să-l veselesc. Cum? Vodă, vii acum! Cu tot divanul și polcovnicul, spătarul, logofeții, aga, banul. Toți cu capete rotunde, toți gușați ca și vierii, cu spinările plecate de cu vârful tombaterii mătură țărâna în fața jilțului. Va onora sfatul cel domnesc și a țării luminată beizadea. Am să-i veselesc pe dânsii la ospăți în toată seara cu păpușile împestrițe. Vasilache, mărioara! Se aud iarăși mulțime de pași urcând din greu scara. Sunt slugile domnești care aduc cu ei tronul lui Vodă. Rostesc toți într-un glas, Musaka!
Musaka! Și o mulțime de muzicanți, scamatori, purtători de făclii, înghițitori de săbii, dansatoare cu șerpi, funambuli, pompieri cu coifuri lăcuite, chiromanți, zodieri, se răspândesc pe terasa turnului. Un regisor le dă ultimele indicații și fiecare se așează pe locul său, însemnat cu cretă în prealabil pe podea. Sunt prezenți și oameni din popor, cu sânețele ascunse presubțumane. Un zodier în străi albastre, semănate cu stele, aduce lunetul pe care îl îndreaptă spre uriașa cometă care străbate cerul, fâlfâind încremenit. Reveți-l! Când intră vodă, voi verginele române, meșcând șoldul grațioasă, îi aduce sare pâine. Hai să văz! Hei, tu, Săftico! Pasul fă-l mai legănat! Estim sârba, voi păfunii să jucați de încetat! Logofătul o să scoase niște panglice pe nas, iar cât îi ține discursul, cu tulumbe la pas să s-ațâie toți pompierii, căci prea multă înflăcare în mulțime nu e bună și-i pricină de vâlvoare. Voi crântiți să vii, hai față! Ce v-am zis ca cu liter mai citețe pe tăișul să fi scris Ștefan și Mihaiu Bravul, Țepeluș și Brâncovanul? Că lor este urmașul să piceapă suveranul. Zodier din strai albastru, ceva mai la dreapta stați și fiți gata cu cârlige stelele să le agățați. Și pe cer voi să le puneți cum e bine pentru țară, ca nu cumva o stea proastă să o facă de ocară. Muzichia nimeni nobile a cântat să se silească. Nu poate Meterhaneaua vreo muzică românească, ahori! Ce? Tumbeletiu și Dairaua nu sunt bune ca să ție han cu 2000 foaie pete trei alune? Poate, chiar de miorlăiește! Vede câțiva țărani în cojoace mițoase. Dar cu voi ce e aici? Cu noi? Alta-i socoteala. Ca să nu-ți faci nimici, nu-mi treba nemica. Un țăran îl trage pe regisore deoparte și arată un mic zapis cu pecete. Regisorele pălește și face câțiva pași dandaratele. Bine, n-am văzut, n-am auzit. Stați și voi cum v-a pus aga, fie-i numele mărit. Tu acum, soitare! Zend! Ai 3 minute în cap, ca cu scălâmbări mă este să-l bucur pe satrap. Voi să zic pe preaslăvitul vodă, lăudat să fie. Înțelegi? Doar 3 minuturi și-ți trag asta draperie. Dumnezeu făcut au lumea în 6 zile, lumea toată, cu munți, cu cer, cu tăpșanuri, cu turme, cu pomi, cu guloată. Iar eu... Să nu poți face panorama într-un minut? Și într-o clipă, Hidoșia în oglindă ți-ai văzut. De mai mult nu e nevoie. Gata! Vorbă în zadar! Nu e prost deloc, băiatul. Ce păcat că-i soitar. Gata! Locul vă luați cu toți în grabă. Nimenea să nu rămâie dacă n-are nicio treabă, că vine vodă îndată cu suita lui cu toți. Maestro, tornul la cântec! Rab de inimă cât poți! Perdeaua a doua. Se aud zgomote amarnice pe scări. Bocănituri și înjurături. După acestea din urmă, celor din turn li se pare că îl ghicesc pe vodă. Este vodă însuși, dus pe umere de Sulea, un țigan gigantic care îndeplinește slujba ereditară de gâde. Țiganul, forme pe năr ca un taur, când vodă, zâmbește și face cu mâna tuturor care îl preamăresc.
În urma lui se ivesc pe scări boierii protipendadei, cum și cei mai de mâna a doua, pitari și serdari, toți călare pe umerele câte unui rob țigan. Uriașele tombatere li se ciocnesc unele de altele cu sunete pâsloase. În primul rând se află Beizadeaua, răsturnat pe brațele a patru țigance, mai mult despuiate. Altele două făcându-i vânt cu ramuri de dud. Primașa lui Mircea! Concepții geniale! Biserici ctitorite! Nădejde! Nu! Și-o vâră în gura lui Sulea, care o înghite recunoscător. Unchi, verșe, verișoare, cumnați și cumnățele, mai știți când în junie jucam la belciugele de se mira fanarul cât sunt de iscusit? Domnia de pe atunci mi s-a prorocit. Ce n-am acum? Avere? Mițara îmbelșugată. De aici miere, lapte se scurge în lumea toată. Noroc? În scăldătoare făcut am eu de mic. Tot cei ce-mi stau în preajmă prea fericit îmi zic: amorul, dulce rază, spre mine s-a pornit, căci neamul mă numește mereu cel mai iubit. Eu, țara, aș putea-o oricând ca un despot să-n ham la teleguța-mi, să-i pun zăbala-n bot. Da, voi, democrație, dreptate pentru toți, priviți la cei ce danță pe funii ca ne toți, la cei care înghiți săbii, precum și la acești ce prestidigitează cu vase chinezești. Prin vot secret aleși sunt de lumea din județe și plăși electorale pre noi să ne răsfețe. Ce vreți mai mult? Hai, Sulea, te lasă la pământ ca să descalec țara cu un basarab cel sfânt. Toți se dau jos din cârca țiganilor și, cam crăcănați, se îndreaptă spre mese. Vodă se pune pe tron în capul mesei. E-ntoane bune, tata. Acu să-i zic. Părinte! Ce-i ca nimică, tată? Bătrân lipsit de minte, mereu doar calimică îmi zice, e un chin. Părinte preaslăvite, eu ție mă închin. Știu, căutat am astăzi la tine în giubea, după obicei, dar însă nu-i nicio mahmudea. Și am la uite popa, nu-i popa datorie, nu una, nici o sută, ci mahmudele o mie. Deci, tată, te-aș rugare. Iar banii, nu-ți dau un pol. E goală distăria, ți-o spun fără ocol, iar tu mă coști o groază. Ia spune, vornicele, câte are Beizadeaua în târguri de moazele?
Uși-n calafații gance, patru grece la galați, două șapte de țerance în județul Romanați, 14 gingașovlecuțe pe la hanuri miziu. Care șapte sunt grăsuțe și alte șapte sunt slăbuțe și una-i fată de bechil. Care șapte sunt grăsuțe și alte șapte sunt slăbuțe și una-i fată de bechil. La corabia 100 și în ciorogra 3, în Târgoviște 100, dar mintoasă dumnea ei o turcoaică la Agigea și o tătară la Fetești. Amândouă tare Gigea, una-i rece, alta Frigea, 46 la Ploiești. Amândouă tare Gigea, una-i rece, alta Frigea, 46 la Ploiești. Dar în București? Dar în București! Ei! Ei! Cât în București! Șase sute în Colitina și 300 în Zărindar. În Dudești, Cherasimina, ce i-a dat un coliar de pe podul Mogoșoaie, adunata 40. Brune blonde și bălaie, spălățele sau cu zoaie, bogătane sau sireci. Brune blonde sau bălaie, spălățele sau cu zoaie, bogătane sau sireci. Să știu, ești un curvar. Da, basta. Logofete, era un soitar pe undeva facilea. Eu voi să iasă în față ca cu păpușe hâtre Maria cea iubeață și Vasilache tontu pre noi să ne desfete. Să vine soitarul! Stai să mă închei la bete! Mai mulți îl iau în primire, scotocesc bine în cutia cu perdea pe care o duce în spinare, înțeapă păpușele cu Andra și îl aduc în fața lui Vodă. Hai, prostule, ridică perdeaua și începe, iar censorul să fie aici spre a pricepe de vreo necuvință în text sau strecurat au vreo cinstită barbă-i făcută de rahat. Eu sunt censorul lui Vodă, personaj foarte la modă, care văz și
orice mișcare, eu retez orice aritioare, eu pui semne de-ntrebare pe oricare margine. Hers, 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 cu farfica la orice aluzio. Eu sunt censorul lui Vodă, aghioase imne odă, publicarisesc de zor. Fabuli însă au satire, ce-o părțesc fără deosebire, ce nu putea proslăvire, putea furcă și topor. Hârșt, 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 cu farfica la orice alusia. Voi vozi naște moare, trec cârmirile sub soare, eu rămâi orice ar fi, foarfecele șochilari, apără mereu șalvari și în fund. Se vâră după draperia micului său teatru. Perdelele se trag în părți și apare Vasilache, o căciulă țuguiată de mocan și bâtă uriașă, noduroasă în mâini. Se plimbă țanțoș în sus și în jos. Brusc se întoarce către auditor. Ce de mai ochi beliți și ce barbe de veliți, pe hlivan și tufingii, ce tot roade la scrumbii, boieri vechi cu tombateri, ce bea vin din căn de feri, și boieri mai tinerei bagă nasul în căn și ei, toți trage de narghilie, dar tabac nu-mi dă și mie. Un boiar mai hazos întinde tabachera. Vasilache o apucă bine, iar soitarul scoate capul și trage tutun pe nas. Vasilache. Ei, în schimbul la tabac, haide să vă fac pe plac și o pățanie să spui. Mă plimbam odat pe groi, până nu se lăsa sara și o zări pămărioare. Știți, muiere cu și cu care înjură, ui, ui, ui. Apare mărioara, mișcând molatic din șolduri. Se învârte pe lângă Vasilache, a cărui măciucă se ridică încet până la verticală. Mărioara. Vasilache!
Vasilache. Da! Vasilache, vin la muica! Haide! Scoate-o! Scoate țuica și să chefuim aici, sub spom cu mere. Mici! Păi tare! Tu chestia cu scoate-o s-o scoți numai decât, căci e alusiune la lucru prea urât. Și să aibă mărioara mai mici și șol și țâță, că ochna te mănâncă, mai scoate-i din târță. Dar bine, frate, artea... Nemic nu voi aștire. Baudelaire, Flaubert... Bolnav sunt, nevrotici în delire ce otrăvește duhul. Eu i-aș fi condamnat. E la Valaș amorul un ce tabuizat. Ajunge! Mascara de mai știi sau asta-i tot? Mărite, Vodă, eu moartea lui Vodă Tartarot aș zugrăvi. Censorul de-ar închide botul. Hai, iubite censor, aprobă Tartarotul. De mă iubești. Historic e opul? Da, nu-mi place. Că mulți sub arhaisme ascunzi corniri dibace care se potrivește prea bine și acum. Precalpuzanii iștea eu i-aș preface în scrum. Zi, haide, dar ia seama că dacă Tartarot tărăgărează vocea sau face așa dân cot, precum binevoiește iubitul nostru domn, n-o să mai ai nici pită, nici coperiș, nici somn. Soitarul se dă la fund și pe scena luminată cu lumânări apare pe tron Tartarot Vodă. Foarte țanțoș, cu sceptru, cabariță și coroană de aur. Tartarot, un comediant de bravură, domnesc de atâtea zeci de ani, făcând enormă lătrătură în fața unor gogomani. Toți laude mi-aduc puzderii, slăvite capuri de tirani, de la regina Engliterii până la șefii boșimani. Valahia sunt eu, se știe, cu uvrieri și cu țărani. Ce comediant, ce comedie! Și câți în sală gogomani? Gânduri nouă în veniră și trebuie să aprobați. Planuri mi se năzăriră și trebuie să aclamați. Apare Românaș în costum național, la brâu cu un pistol imens, având gura în formă de pâlnie. Românaș, numai tot chema zadarnic că nu-i nimenea să vină. Logofet, spătar, paharnic, s-au vărât în vizuină. Până când crezut ai neamul că va sta tot adormit? Uite râul, uite ramul, a furtună s-au zbârlit, câine. Ți-au venit clipita, s-a sfârșit cu visul reu, libertatea în jos, privita și zări și neamul meu. Românaș se întoarce către Vodă cel real și îi vorbește cu patimă, pe când toți au încremenit. Da, măreața libertate ce credeai că ai răpus, soarele cu raze late, ce credeai că au apus. Frați români, sculați odată, moarte, moarte la tiran, frați români, vă prindeți roată și începeți liber an. Soitarul iese până la brâu în cadrul cutiei sale și smulge pistolul de la brâul păpușii, îl îndreaptă spre pieptul lui Vodă și trage. Spre pieptul lui Vodă și trage. Și trage. O bilă ridicolă se rostogolește din țeava lui și cade la un pas pe podea, făcând un zgomot de bâlci.
Străjile năvălesc și îl prind pe soitar. Măria ta, slăbite, ai fost prevăzător să îndoiești cu țărnă tot ce-i pentru popor, cahvea și praf de pușcă. Sărmane soitare, doar cu moloz tu vrut ai prevodă ampușcare. Cetătar, tu foltea, tu buză și tu bobză, îl rădicați și îndată legați în strașnic, copză de, uite, de lunetul acel să mi-l legați și țeava spre o steauă fierbinte să o îndreptați ca să se perpelească. Și acum să prăzduim că am scăpat de cruntul complot și bicleim. Hai, iute, piramida robiei să o înșghebăm. Hai, iute, psalmodia puterii să o cântăm. Apoteoza lui Vodă. Robi țigani, cum și falși țerani, se așează în genunchi, pe spetele lor se suie și șed în patru labe ciocoii mititei, preste ei ciuciți pe vine boierii cu barbe, pe grumajii lor veliții dând protipendadă cu spinările îndoite, iar în vârf Vodă, într-o poziție eroică de statuă. Putința, putința, asta toată mi-i voința. Oh, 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 oh. Stau la unul sus în cârcă și-al un cârcă mi se urcă. Oh, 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 oh. Putința, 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 mi credința. Oh, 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 oh. Orice-ar spune îl de sus, eu ascult și fac supus. Oh, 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 oh. Și pe mama și pe tata i-aș da gata, i-aș da gata. Oh, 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 oh. Aș da țara toată-n jac pentru o slujbă și-un cerdac. Oh, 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 oh. Pentru-o traistă de merinde tot aș vinde. Flăcări furioase, ca o lampă cu acetilenă. Unul din robii de la baza piramidei se scarpină în creștet, iar vibrația astfel provocată începe a crește, se transmite la cei de alături, cuprinde toată piramida, care în cele din urmă se prăbușește ca un castel de cărți de joc.
la vlădică la opincă, se dau tumba în țărână și se scol scuturându-și giubelele. Se pun iar la masă. Îi trag iarăși cu vinul și cu scrumbiile sărate, până ce streaja, care în toate scenele dinainte stătuse pe zid cu ochii ațintiți în zare, scoate din sân o trompetă minusculă din cele folosite la 7-7 și sună cunoscuta melodie a alarmei. Vodă se neacă și tot sar să-l bată pe spete. Alertare! Alertare! Cine? Streașă, spune-mi grabă! Cine? Mai curând grăiește, că o spaimă cruntă în peptul mi se bate și tot crește! Cine? Cine? Arătare! O peșică s-a uivit, cipând nori înaintează, și sub diacoșul plătit, unde ca furnici, gânganii, oameni sunt, ei vin încoace! Sositau? Voi îndată scoateți negrele capace de pe țeava de luneturi, vornicele? Doamne! Vine de te uită în astă țeavă. Ei sunt? Ei! Ce șogubină te îndemnă, Manoli, tată, ca să-ți vârgăt leșul lați? Voi, boiari! Ce veșnic șadeți cu luleaua întârnați, toți v-ați îndoit de mine, toți crezut-o m-ați nebun când luat-am românimii 7 piei de sub zăbun, toți în barbe murmuratați, numai Sulea, ăst călău, credincios îmi fu în toate să-i ajute Dumnezeu, el preascuns veghea ca țara să nu sufle, să nu miște sindicaturi liberale, să nu iasă pămiriște ca ciupercile și nimeni să nu aibă niciun gând ce nu l-ar slăvi pe Vodă și al său perfect orând. Căci altfeliu răzvrătiții ar fi vrut schimbări 1000 barbe în țară și grecime și năpăști să nu mai fie și alte grozăvii. În zare îl vedeți pe Manoil ce cu sanchiloții vine să ne dea în brânci tiptil. Zavergii! Pacabunții! Coate goale! Un moft! Îi cunosc spre visătorii cu mânuși de piele soft. O să-i căsăpim, iar mâine le vom face vreo statuie, unde or sta întoci și muza cu fantastice gurguie le-o întinde peana. Doamne! Înțelept ești! Ai, cu toți la locuri, logofăcii tu spătar, fiți cu un ochiu prenacelă și cu altul presoitar. La început, cât o mărgică, mongolfierul purtat de zefirii cu plete argintii crește până ajunge cât sfera tainică a lunii. Înghite câte una stelele lucioase, devorează și balaurul cu coade blonde al fabulosului comet. Maestuos, balonul se lasă asupra turnului colții, lătrat cu turbare de miile de câini ai mahalalilor. Nacelul atinge în fine terasa din vârf. Și în semn,
toată frământata adunare se azvârle spre el. Scăutele cumplite iataganele la lumina torțelor, funile sunt retezate și ușurat, balonul se înalță iar în văzduh, pierzându-se în nouri argintii. Din acel sar vestiții căuzași, nobilul Manoil, frumoasa Zenaida, cruntul Iaurta, vestitul Ampotrofag și apriga sa muiere Zoe, cavalerul frânc Languedoc, înțeleptul Nastratin, machiavelicul Zotalis, care poartă de lanț zburlita mămâțică Hercul, precum și plecata slugă a domniei voastre, Efendi Auctore. Sărmanilor, crezutați cum că doarme domnul țării, că nu-l apără cu pepturi desvelite uvrierii și țăranii, Manoile, țara v-a răpus poporul demn. Cățaoane, mă slăbește cu al tău limbaj de lemn. Țara, tu vorbești de țară? Țară, țar cu ista mare, unde biet românul naște, să muncește și apoi moare, fără nicio bucurie, fără sărbători și sfinți? Numești țară astă jale, ăst cuibar de umilinți? Amlet glăsuia odată cum că Dania e închisoare. Nu fusese cum să vede Pavalahiei ogoare, ca să vază aici robii ce nu pot a zice cârc. Câne, dintr-un colț de raiu tu făcut ai iad și smârc. Țeară, mumă zi mai bine într-un crâng bagiucorită, care pruncii zac în sânge, mumă plânsă, despletită, ce se duce să se azvârle într-un iaz cu capul jos, venetic. De țara noastră nu te atinge. Serios? Dar amarnic la mânie ești, băiete, ce să spun. Eu sunt rău, o lighioaie, iar poporul tău e bun. Nu cumva mai încurcată este trebușoara asta? Nu cumva tocmai valahii și-au adus pe cap năpasta? Nu căta numai la mine. Ticălos, îmi zici, o știu. Ci te uită cum toți fură în țara asta. Și zapciu, da, și rob. Și negustoriu, și plugarul, și fierarul, toți iau mită și plocoane, toți își măsluie cântarul. Doftorii te uită, că-ar și rămân făcut au lui Ipocrat, ca a lor știință să slujească omului. 40 de pieji poaie de pe bolnavul ce zace și îl lasă ca să moară de nuită. Astfel o face dascărud în Sfântul Sava, calengii, ipistații, ce români sunt și nu grecoși. Copilașii ăstei nații și tot astfel grădinarul la tarabă, foc să-l arză ochii, el din cap îți cere pentru un cutor de bață. Eu năpârcă sunt, să zicem. Dar ce sunt cei din popor ce în fața unui verme se tot plec lingușitor, ce mă laud în târguri, ce mă cânt la șezătoare? Ce sunt cărturarii care mă tămâie ca punsoare, fără ca nimeni să le pui jung în gât? Ce sunt acei ce-i ajut să ia puterea și să crească pe mișei? Ori privește-i cum își pune singur piedică românii, cum cu geniile sale ei se poartă ca și câinii.
Cum nu suferă nechiopul să-l întreacă fie cine, de nu-i mai nechiop ca dânsul, cum talentul e o rușine. Nesărații pretutindeni, pâinea și cuțitul are, șef și nul ajuns sau iată vorbe asemănătoare. Ori te uită cum în târguri, în cătune și în conace, unul paltul săpârește, știe potera ce face toată lumea. Îi pui masă ca un om de omenie fratelui, iar el aleargă și șoptește la agie tot ce ai zis. Manoile, ia gândește, nu cumva sunt chiar domnul care țara, dacă o întrebi, l-ar vrea, căci altfel nu se explică cum rabdă, cum mă îndură. Da, îi vin ca o mănușe țării estii, fără cură. Vodă! Minți! Ce spui sunt adevăruri jalnice și totuși minți! E ticăloșit românul azi, e drept, dar umilinți nu gustat au niciodată ca în vremea de acum. L-a înfometat, virtutea se preface iute în scrum. Nici un neam scutit nu este, oricât el ar fi de mare, ca să cază în tirane fălci prea lacome și ghiare. Astfel să plecau râmlenii sub Nerone, Caracala, și trăgeau cu umilință la al lor car, mușcând zăbala, astfel nemții să crâcnească nu-ndrăznivor sub Hitler, preschimbând în cruci de scânduri triste crucile de fier. Tirania e o vrajă rea, car din om te face iepure sau porc sau câine. Cât ai fi de audace, te trezești că-ți crește părul cenușiu de șobolan. Vinovat nu este neamul care geme sub tiran. Tu să piei și neamul ăsta va renaște din cenușă ca un phoenix cu aripa mult învoaltă, jucă ușă și ori arăta românii în sfârșit la ce sunt buni. Am betat sub. Agă, umflă-i pe acești vădiți nebuni. Clipă de cumpănă pentru cărbunari. Va birui reacțiunea? Cei buni vor fârși jertfiți cum miei cei nevinovați, sfâșiați de fălcile lacome. Nu, căci există o providență care totul vede și totul judecă. Un alta ei se face vestitul Languedoc, care scoate din sân un pumnal și se repede cu iuțeala unei feare la vodă. Înfundă pumnalul până la plesele în peptul lui Vodă, scoțând un răcnet de triumf. Vodă rămâne o clipă nemișcat. Dar apoi, în uimirea tuturor, își smulge cuțitul din pept și la sfârlă pe danele de marmură. Ce prunci de țâță! Să mă omorâți și atât? Altceva nu știți, de parcă o idee are în gât ca în laț să o puneți. Parcă un principiu are în stânga inimă ca oricare. Ce e în mintea vă, nătânga? Agă! Ce stai? Auctore, un coșmar e. Izbăvește ale tale creature. Răul biruie și crește. Șterge în dreaptă fila asta. Nu se poate să perim. Auctore, ridică mâna. Asemenea unor statue de sticlă, se plimbă melancolic printre personajele surprinse de îngheț în atitudini grotești. Simte cu înfiorare
de absurdă este istoria. Circ de purici. Voci auzite de un nebun. Viermi tubulari târându-se pe fundul oceanului. Personajele par figurine de zahăr colorat, praline umplute, costumația de mascaradă, măștile de teatru kabuki le fac să spună limpede ceea ce auctorele, el însuși îndepărtat și nefiresc, o spune cu o voce amară, depresivă. Rolul auctorelui îl joacă însuși Mircea Cărtărescu, așa cum este în realitate. Nimeni nu-l poate înlocui. Nimic, nimic nu există. M-am născut și voi muri. Lumea s-a născut și va muri. Nimic nu e concret și etern. Suferim, luptăm, râdem, gândim. În mijlocul unor vârteje de aburi colorați, noi înșine un vârtej. Ce rămâne din dragoste, din tinerețe, din tortură, din imaginea sclipitoare a unui scoruș de munte, plin de boabe roșii, din labirintele primei copilării, rouă colorată pe pereții minții. Nici măcar moartea nu există. Confundăm visele și realitatea. Ne mișcăm printre oameni care nu înseamnă nimic. Citim poeme care nu spun nimic. Nici iad, nici rai, nici limpede, nici tulbure. Spre sfârșitul oricărei cărți, ca și spre sfârșitul vieții, nu-ți rămâne decât să spui nimic, nimic nu există. Poți spera în mântuire, te poți agăța de religii, sau poți crede că viața asta este reală, concretă și e de ajuns pentru un om. Poți munci și poți lenevi, poți acționa și poți contempla. Poți să-ți imaginezi că dragostea e soluția, panaceul universal. Dar dragostea nu durează, asta înveți din dragoste. Dacă nu ești tot universul și dacă universul nu este etern și nesfârșit, tu nu existi și nimic nu există. Cine să înregistreze imaginea ta, tocmai a ta? Cine să spună el a trăit? Cui îi pasă? Tu în tine, nici tu și nici tine ne însemnă nimic. Lumea aruncate, gunoi de lumi putrezite și aruncate, nisip de lumi. Vise, visate în vise, visate în vise, visate. Am fost un om, am avut ochii negri, fața subțire. Am fost întâi copil, apoi adolescent. Am scris cărți, m-am căsătorit și am o fetiță. Îmi amintesc milioane de lucruri. M-am agitat, am plâns, am iubit, am gândit. Am avut toate viciile și toate virtuțile. Am încercat să înțeleg totul. Dar viața mi se va stinge și va urma o noapte nesfârșită. Nu voi mai fi. De aceea spun acum tot ce am înțeles trăind. Nimic nu există. Auctorele scoate un manuscris voluminos din buzunar, taie cu două linii ultima filă. Zâmbește cu zâmbetul specific printr-un rictus al gurii, dezmințit de ochii triști. Merge cu mâinile în buzunare prin înserarea de toamnă, privind tramvaiele unde care se scurg pe sub becurile portocalii, ocolind șantierele metroului, înfiorându-se de vântul care scutură frunzele uscate.
acasă în blocul său de pe nada florilor. Încă din hol aude zgomotul mașinii de scris, care bate singură. Intră în bucătărie, își face o cafea și continuă lucrul cu înverșunare. Perdeaua a cincea. Vodă. Impacient. Ambetat sunt. Agă umflăi pe acești vădiți. Agă umflăi pe acești vădiți nebuni. Aga și țeranii îi iau pe sus, pe zavergii, dar cavalerul Languedoc, cavalerul Languedoc se zbate și scapă de prigonitorii săi. Scoate danga dânteacă și se repede la vodă. Toți se trag într-o parte, tiranul rămânând singur și părăsit cu spatele la tron. Estimp, Sulea, care intrase de o vreme neobservat în scenă, se aruncă cu peptul gol în fața lui Vodă. Zadarnică pavăză că-și brațul tare al zoavului îi străpunge pe amândoi deodată ca pe două potârnici într-o frigare, unind astfel simbolic ceea ce aparența despărțea. Boiarii deșurubează ciubucele de la narghilele, hotărâți a-și vinde scump viața. Capitanii trage spadele dânteacă. Zoe și Zenaida, de cealaltă parte, scot papucul din picior, gata atinge la mir pre fie cine s-ar da prea aproape de grațiile lor. O bătălie demnă de inspirațiunea vechiului Omer. Ori o păruială pe placul bunului nostru Budai. Ori amândouă deodată s-ar fi încins cu siguranță, dacă nu se afla acolo și vestitul Ampotrofag, sacul fără fund al invențiunilor mecanicești. Olimpian ca însuși Zeus, pierdut în codrii barbei sale fabuloase, el scoate din pozonar o bombă grea unsă cu păcură și îi aprinde mucul de incoamnarul. Oazbâr le pune păsare pe dușumea în mijlocul mulțimii pestrițe. Spatele cad de mâini, obrajii se golesc de sânge. Flăcăruia înaintează cu încetul, bila se rotește sfârind și în cele din urmă răzbubuie mult puternic. Jerbe de focuri și scântei de toate colorile scapără în toate părțile. Focuri de artificii izbucnesc pe cer. Rachete roșii și albastre țâșnesc, se boltesc și se sparg în mii de țăndări înfocate. Pum de confeti ca tuturor pe creștet și pe umere. Cu literi chirilice de foc se scrie pe boltă: Trăiască Vodă Maroil! Mii și milioane de fluturași de hârtie poartă aceeași inscripție care deodată înflorește pe buzele tuturor. Fie cine se domnește că așa trebuia să fie. Acorduri wagneriene spunesc când orice nevăzute, împletindu-se de șucheat cu swing-uri de big band și marșuri de fanfară. Lumea cea multă din turn fraternizează, se sărută și se îmbrățoșează cu gesturi largi. Manuel e luat pe sus și pus pe tronul însângerat în ciuda protestărilor lui. Într-un colț al scenei, Zenaida îi trage cu așa furie o palmă bietului Calimachi, încât se vede cum îi zboară câteva măsere din gură. Într-altă parte, un altul este scopit cu foarfica censorului și decorația îi este pusă pe pet. Astfel sunt pedepsiți cei răi, cum sunt răsplătiți cei buni, se va vedea mai departe. Deodată, în tuiul entuziasmului general, răsună sârba, muzichia dragă poporului. Se încinge hora mare, unde joacă toți cu foc, de la vlădică la opincă. După
o vreme țambalele și scripca amuțesc. Și toți se întorc cu fața la tron. Discursul istoric al lui Manoil I-ul trebuie să fie firește finalul triumfător al epopeei, anunțător al unor vremuri de aur. Doamne, ce mi-ai pus în mânuri soarta ăstei nații triste și prea vesele deodată, optimisto-pesimiste. Doamne, tragicomedia ce mi-o vezi cu ochi apoși și mă lași ca să-mi duc crucea printre măscărici, ca-n boș. Izbăvește-mă odată, fă să arză tronul ista, fă ca turnul să se darme cu noi toți. O, Gian Battista, nu e Corsi, nici Ricorsi în fierbintele Orient, ci deodată amândouă împletite absurd, dement, ca balaurul ce coada tot și o mușcă și o sfâșie și cum pițigoi o gheară aș pune în gât, în colivie. Doamne, unde mi-este neamul ce-am vrut al izbăvire? Un să-l caut, sus la munte, jos la câmp, în cimitire, unde iaste truditorul ce-am vrut a libera? Ah! Istorie săpată cu o lingură în halva, orice aș face la aceea ajunge n-am să pot, care cu sudoarea frunții pânea din pământ o scot, nici la cel care ciocanul îl izbește în ferul roș. Între mine și între dânsii or fi veșnic ticăloși, măscărici, limbuți, lichele, măști rânjite, fălci boiate, patrihoți. Ce vorbe sacre spun cu buzele îmbălate, vii, ce crede că e țara un cofet cu cremă groasă, ce felia cea mai mare o poftesc la ei pe masă. Știu, e un eșec penibil, știu, țaruchii și paluchii, da. Zavera, idealul, jurământ paspangei muchii, Byron, știu, dar n-are a face. Silă mie de tot, nu vreau decât să mă văz odată izbăvit de lanțul greu al iluziei. Adio! Să domnească cine o vrea! Suntem conjurați. Oaste cu făclii înfricoșate adunate sub poala turnului. Bre, Calistrate, tu-i cunoști? Muscali soare. Ba, suleșii, nici atât. Sunt pirați din jur de Athos, că au cruci de lemn la gât. Iar cei din partea ilaltă sunt șetrari cu bări sperlite. Nu se poate! Gheorghe, Lambru! Slugi smerite! Slugi smerite! Palicarii mei sunt, doamne! Îi uitasem mai de tot! Revoluție! Trădare! Mașinație! Complot! Ia urta, care de la ivirea dânacel stătuse deoparte. Trădare? Cine a vorbit de trădare? Stimabililor, onorabililor,
Într-o asemenea ocasiune solemnă, trebuie să dăm dovadă de tact. Cei ce vedeți la poalele turnului sunt doar modești cetățeni ce au venit la votare. Vom auzi glasul suveran al poporului, în fața căruia, dacă pot pentru ca să spui așa, trebuie să ne plecăm. Trăiască Borea Murda! Fraților, asemeni tuturor urmașilor mei, care și-au jertfit sângele pentru țărișoara lor, asemeni lui Mircea cel Mare și lui Micaiu Bravul, zic și eu, fraților, că a sosit ceasul să dăm o pildă Europii, de la care putem zice de pază. Trăiască Borea Murda! Și mai dați-mi voie, fraților, acum când toată omenirea să fie cu ochii asupra noastră, să trăiesc odată cu nemuritorul Gambeta, iubesc poporul, dar urăsc pe poporan! Ajunge, tată! Ce atâta vorbărie? Pe onoarea mea, nu o să ai majoritate, ci unanimitate o să ai! Voi ăștia de aici, cine e pentru? Toți ridică mâini tremurătoare. Fire, voința poporului, box popului, box day. Nu te pot spune contra cu niciun chip. E, primesc, dacă e voia poporului. Păi altfel cum? Logofete, un discurs și muzica! Muzica! Urmașa lui Mircea! Concepții geniale! Peserici chititorite! Nădejde! Nu parale! Nici cinstea omenia! Poporul truditor! Și patria în fine! Și niciun venitor! Cu tot ce-o ducem astăzi, cu mult mai bine lipsă. Tu, feara, cu tăișul cea dân apocalipsă, balaurul cu lancia, ucizul neam întreg, prin os închinare, învrednicit strateg. Din biblioteca largă, de pe rafturi încărcate, Manoil, ca într-o doară, carte mult ciudată scoate. Are fila orbitoare, ca foițe de cleștar. Pe copertă, în liter d'aur, într-un fabulos chenar, e încondeiat Levantul. O deschide spre sfârșit și cetește ce urmează cu glas moale și perit. Din biblioteca largă, de pe rafturi încărcate, Manoil, ca într-o doară, carte mult ciudată scoate. Are fila orbitoare ca foițe de cleștar. Pe copertă în liter d'aur, într-un fabulos chenar, e încondeiat Levantul. O deschide spre sfârșit și citește ce urmează cu glas moale și perit. În biblioteca largă, de rafturi încărcate, Manoil, ca într-o doară carte mult ciudată scoate. Are fila orbitoare ca foițe de cleștar, pe copertă lider d'aur, într-un fabulos chenar, e încondeiat Levantul.
Ați ascultat? Levantul de Mircea Cărtărescu. Distribuția a fost următoarea. Naratorele: Florian Pitiș. Vodă: Mircea Albulescu. Censorul: Adrian Pintea. Soitarul: Petre Nicolae. Manoil: Radu Amzulescu. Straja: Dan Aștilean. Regisorele: Alexandru Bindea. Vornicelul: Bogdan Caragea. Iaurta: Valentin Teodosiu. Logofătul: Mircea Constantinescu. Calimachi: Dorin Andone. Zotalis: Marius Rizea. Zoe: Diana Dumbravă. Zenaida: Maria Popistașu. Calistrat: Petrișor Stan. În alte roluri: Cerasela Constantin, Ovidiu Gherasim Robu, Orodel Olaru și Patricia Prundea. Iar în rolul lui Mircea Cărtărescu, ultimul pe listă, cu voia dumneavoastră, eu însumi, Mircea Cărtărescu. Asistența tehnică: Florina Verdeș. Regia de studio: Milica Crăinician. La țambal: Laurențiu Căldăraru. Aranjamente muzicale: Stelică Muscalu. Regia muzicală: Patricia Prundea. Regia tehnică: inginer Luiza Mateescu. Adaptarea radiofonică și regia artistică: Gavril Pinte. Producător: Crenguța Manea. O producție a Teatrului Național Radiofonic 2003.